Bună, eu sunt Cornelia Condeescu și voi fi antrenoarea voastră. Astăzi ne întâlnim la yoga. Vom avea o practică pentru detensionarea șoldurilor și a coloanei lombare. Dacă ni se întâmplă des să avem dureri de spate, această practică ne va ajuta să scăpăm de aceste dureri, cât și să avem mai multă flexibilitate pe coloană și pe șolduri. O să începem la marginea din fața saltelei. Degetele mari sunt lipite, iar călcâiele ușor depărtate. Călcâiele sunt depărtate exact cât sunt degetele mari de la picioare. Împingem cu degetele mari în sol și ridicăm celelalte degete. Le deschidem cât putem de mult, întindem și apoi coborâm degetele pe saltea. Dar degetele mari sunt cele care presează puternic în saltea. Întindem genunchii, încordăm coapsele, alungim coloana, împingem creștetul capului spre tavan și sacrul spre sol. Eticheta de la pantaloni. Brațele pe lângă trunchi, rotim umerii, deschidem pieptul și împingem umerii spre trunchi. Întindem coatele și deschidem degetele de la palme până când pielea între degete este întinsă. Și rămânem câteva respirații aici, putem să închidem ochii. Inspir pe nas, expir pe nas și observ cum împing cu talpa în sol. Dacă las greutatea mai mult pe un picior sau pe celălalt și vreau să echilibrez și să împing egal dreapta-stânga, față-spate. În continuare, degetele mari presează în sol, coapsele sunt încordate, coloana este alungită. Și acum începem. Expir complet. Inspir, ridic brațele. Expir, cobor palmele pe sol în doi genunchi, privirea înainte și fac un pas mare înapoi cu piciorul drept. Genunchiul pe sol. Inspir, rotesc umerii, deschid pieptul, expir, împing bazinul înainte, palmele orientate înapoi. Palmele pe sol, inspir, pas înapoi cu piciorul stâng, întind coatele, întind genunchii, expir, cobor călcâiele spre sol, păstrez coatele întinse, genunchii întinși. Inspir, vin cu umerii deasupra palmelor, expir, cobor genunchii, pieptul, bărbia pe saltea. Inspir, ridic pieptul, expir, ridic bazinul și cobor călcâiele spre sol, abdomenul relaxat. Inspir, vin cu umerii înainte în planșă și ridic piciorul drept. Și expir, fac un pas mare înainte cu piciorul drept. Dacă nu-mi iese din prima și vin la mijloc, iau cu palma glezna și vin cu piciorul în față. Cobor genunchiul stâng pe sol, inspir, rotesc umerii, deschid pieptul, coatele întinse, expir, împing bazinul înainte. Palmele pe sol, inspir, pas înainte cu piciorul stâng, degetele mari lipite, expir, mențin, inspir, ridic brațele, expir, palmele lipite la piept și vom repeta pe partea stângă. Inspir, ridic brațele, expir în doi genunchi și cobor palmele pe sol. Duc piciorul stâng înapoi, genunchiul pe sol. Inspir, rotesc umerii, deschid pieptul, expir, împing bazinul înainte. Palmele pe sol, inspir, pas mare înapoi cu piciorul drept, întind genunchii, întind coatele, expir, cobor călcâiele spre sol, abdomenul relaxat. Inspir, planșă, umerii deasupra palmelor, expir, cobor genunchi, piept, bărbie pe saltea. Inspir, trag de umeri, înapoi deschid pieptul, expir, bazinul sus, cobor călcâiele spre saltea. Inspir, vin cu umerii înainte și ridic piciorul stâng. Expir, fac un pas mare înainte cu piciorul stâng,
Inspir, rotesc umerii, deschid pieptul. Expir, împing bazinul înainte. Palmele pe sol, inspir, pas înainte cu piciorul drept. Degetele mari lipite, expir, mențin. Inspir, ridic brațele. Expir, palmele lipite la piept și brațele pe lângă corp. Vom repeta încă o dată, acesta este salutul soarelui. Vom repeta dreapta-stânga. Coapsele încordate, degetele mari lipite. Inspir, ridic brațele. Expir în doi genunchi, cobor palmele pe sol și duc piciorul drept înapoi. Deja știm ce avem de făcut. Inspir, rotesc umerii, deschid pieptul. Expir, împing bazinul înainte. Pieptul rămâne deschis. Inspir, cobor palmele pe saltea. Pas înapoi cu piciorul stâng. Expir, cobor călcâiele spre sol. Nu este important dacă atingem sau nu cu călcâiele, important este să ținem genunchii întinși. Inspir, vin cu umerii înainte. Expir, cobor genunchi, piept, bărbie pe saltea. Inspir, trag de umeri înapoi, deschid pieptul. Expir, bazinul sus, cobor călcâiele spre sol. Inspir, vin cu umerii înainte, planșă, și ridic piciorul drept. Expir, pas mare înainte cu piciorul drept. Genunchiul stâng pe sol. Inspir, rotesc umerii, deschid pieptul. Expir, împing bazinul înainte. Păstrez pieptul sus. Palmele pe sol. Inspir, fac un pas mare înainte cu piciorul stâng. Degetele mari lipite. Expir, rămânem aici. Inspir, ridic brațele. Expir, palmele lipite la piept. Și mai avem o dată pe partea stângă. Inspir, ridic brațele. Expir în doi genunchi și cobor palmele pe sol, duc piciorul stâng înapoi. Genunchiul pe sol. Inspir, rotesc umerii. Deschid pieptul, expir, împing bazinul înainte, coatele întinse. Palmele pe sol. Inspir, pas mare înapoi cu piciorul drept. Expir, cobor călcâiele spre sol. Coatele întinse, genunchii întinși. Inspir, planșă, umerii deasupra palmelor. Expir, cobor genunchi, piept, bărbie pe saltea. Inspir, trag de umeri, deschid pieptul. Expir, bazinul sus și cobor călcâiele spre sol. Inspir, vin cu umerii înainte în planșă și ridic piciorul stâng. Expir, pas mare înainte cu piciorul stâng, cobor genunchiul drept pe sol. Inspir, rotesc umerii, deschid pieptul. Expir, împing bazinul înainte. Palmele pe sol. Inspir, pas înainte cu piciorul drept. Degetele mari lipite. Expir, mențin aici. Inspir, ridic brațele. Expir, palmele lipite la piept și brațele pe lângă corp. Degetele mari sunt lipite, ne uităm la ele, verificăm dacă sunt exact pe aceeași linie, împingem cu degetele mari în sol, celelalte degete sunt ridicate și deschise. Inspir, ridic brațele, expir în doi genunchi și cobor bazinul. Umerii departe de urechi, coatele întinse. Vrem să lăsăm greutatea pe călcâie, dar în același timp degetele mari presează în sol. Umerii departe de urechi. Inspir. Vreau să alungesc coloana și sus și jos în același timp, iar când expir, mențin ce am deschis. Nu vreau să micșorez. Și ducem palma dreaptă pe coapsa dreaptă și îndoim cotul stâng. Inspir, deschid pieptul. Expir, duc ușor cotul stâng pe exteriorul genunchiului drept. Lipim palmele și ne întoarcem spre partea dreaptă. Umerii departe de urechi și respirăm. Inspir, vreau să alungesc coloana, întind pieptul deschis, umerii departe de urechi. Relaxez abdomenul. Ultima respirație. Inspir, duc brațele înainte. Expir, cobor bazinul. Inspir, ridic brațele. Expir, palmele lipite la piept.
și brațele pe lângă corp. Și am început să simțim coapsele. Degetele mari lipite, inspir, ridic brațele, avem și partea stângă, expir, cobor bazinul. Umerii departe de urechi. Departe de urechi. Nu vrem să lăsăm pieptul să cadă în față, tragem, deschidem și ducem palma stângă pe coapsa stângă, îndoim cotul drept, inspir, întâi deschid pieptul, expir, duc cotul drept pe exteriorul genunchiului stâng. Lipim palmele și împingem cu cotul în genunchi. Umerii departe de urechi și respirăm. Îmi imaginez că am coloana ca un prosop răsucit pe care îl trag de ambele capete. Îl răsucesc și îl alungesc în același timp. Inspir. Încă 2 respirații. Ultima. Inspir, duc brațele înainte. Expir, cobor bazinul. Inspir, ridic brațele. Expir, palmele lipite la piept. Și brațele pe lângă corp. Este bine dacă am început să simțim coapsele. Și acum, întrepătrundem degetele și indexul întins, ca și când am avea un pistol. Rătim umerii, deschidem pieptul, îndoim genunchii și facem un pas mare înapoi cu piciorul drept. Dacă am avea o oglindă în față, atenție, piciorul drept nu este pe aceeași linie, picioarele sunt depărtate. Îndoim genunchiul stâng până când genunchiul ajunge deasupra gleznei, întindem genunchiul drept în spate și coborâm călcâiul în interior. Și ridicăm brațele, Virabhadrasana 1. Coatele sunt întinse, umerii departe de urechi, genunchiul stâng îndoit la 90 de grade, iar genunchiul drept este întins, coapsa încordată. Inspir, vreau să alungesc coloana spre tavan și spre sol în același timp, iar atunci când expir, nu vreau să micșorez, vreau să întind în continuare. Inspir. Expir, mențin. Încă 2 respirații. Ultima. Iar când expir, ridic șoldul drept, cobor brațele. Și acum ne aliniem cu peretele din fața noastră. Genunchiul stâng îndoit la 90 de grade, genunchiul drept întins și vrem ca oasele bazinului să fie aliniate cu peretele din fața noastră. Și întoarcem capul în partea stângă. Inspir. Vreau să alungesc coloana spre tavan și spre sol în același timp. Expir, mențin, nu micșorez, păstrez pieptul sus. Inspir. Și încep să simt șoldul, coapsa, de aceea lucrăm astăzi. Și acum împing cu palma stângă înainte, ca și când aș vrea să împing peretele, ajung într-un punct maxim și cobor cotul pe genunchi. Dar nu mă sprijin, vreau să împing umărul departe de ureche și brațul drept sus și întorc capul spre tavan. Inspir. Alungesc coloana, este același principiu, expir, mențin ceea ce deschid. Umărul stâng departe de ureche, inspir, genunchiul drept întins. Încă 2 respirații. Ultima. Și ne ridicăm în Virabhadrasana 2. Întindem ușor genunchiul stâng, o să doară coapsa foarte bine. Inspir, ridic brațul drept și acum ridic călcâiul drept din spate, pas înainte, inspir, expir, cobor palmele la piept, brațele pe lângă corp. Dacă simțim o ușoară tensiune în șolduri, înseamnă că am lucrat ce trebuie. Degetele mari lipite, trecem la partea stângă. Întrepătrundem degetele, la fel, indexul întins, îndoim genunchii. Și acum facem un pas mare înapoi cu piciorul stâng. Călcâiul este ridicat și avem picioarele depărtate. Îndoim întâi genunchiul drept, până când ajungem cu genunchiul deasupra gleznei, întindem genunchiul stâng și coborâm ușor călcâiul în interior.
și ridicăm brațele în Virabhadrasana 1, adică Warrior 1. Acum, inspir, alungesc coloana, păstrez genunchiul îndoit, drept, și genunchiul stâng este întins, iar coapsa este încordată. Inspir, înalți, expir, mențin ce deschid, nu vreau să micșorez trunchiul. Inspir, împing creștetul capului spre tavan, sacrul spre sol, expir, mențin. Iar șoldul stâng nu-l las să se ducă înapoi, îl împing ușor în față. Inspir. Ultima atenție, inspir înalți, expir, cobor în Virabhadrasana 2. Ne întoarcem cu trunchiul spre peretele din stânga. Genunchiul îndoit, brațele întinse în lateral, iar oasele bazinului, șoldurile aliniate cu peretele din față. Capul întors în partea dreaptă, inspir, alungesc coloana, genunchiul stâng întins, genunchiul drept îndoit. Inspir, gâtul lung, creștetul capului spre tavan. Inspir. Ultima respirație. Și acum, ca și când am împinge cu palma dreaptă un perete în față, împingem, ajungem la un maxim, îndoim brațul și coborâm cotul pe genunchi, dar nu ne sprijinim. Atenție, împingem umărul departe de ureche și ridicăm brațul stâng sus, genunchiul drept îndoit la 90 de grade și întorc capul în partea stângă, spre tavan. Inspir. Vreau să împing creștetul capului spre peretele din față, sacrul înapoi. Inspir. Umărul departe de ureche, nu mă las pe umăr, vreau să alungesc gâtul cât mai lung. Inspir. Încă 2 respirații. Ultima respirație. Și ne ridicăm în Virabhadrasana 2. Întindem ușor genunchiul. Ducem brațul stâng pe jos, sus. Îndoim genunchiul drept. Ridicăm călcâiul stâng și pas înainte cu piciorul stâng. Inspir înalți. Expir, palmele lipite la piept și brațele pe lângă corp. Și acum o să mergem în spatele saltelei, depărtăm picioarele și ducem călcâiele exact la marginea saltelei. Iar degetele sunt în interior, vârfurile în exterior. Palmele pe șolduri, umerii departe de urechi. Și acum ducem talpa dreaptă înainte și în interior, iar călcâiul drept este perpendicular pe talpa dreaptă. Coapsele încordate, inspir, expir, înclin ușor trunchiul spre piciorul drept. Inspir, vreau să ating cu buricele degetelor peretele, expir, cobor. Inspir, expir, cobor și apoi din umăr, fie deasupra genunchiului, fie sub genunchi, cobor palma și ridic brațul stâng spre tavan. Umerii departe de urechi, genunchii sunt întinși. Inspir. Îmi imaginez că mă trage cineva de brațe spre sol și spre tavan în același timp. Expir, mențin ce am deschis. Inspir. Încă 2 respirații, coapsele încordate, genunchii sunt întinși. Și ne ridicăm. Coborâm brațul în lateral, venim cu piciorul drept înainte și mergem în partea cealaltă. Talpa stângă, perpendiculară pe talpa dreaptă. Genunchi întinși, coapsele încordate și ridicăm brațul stâng sus. Inspir și expir, înclin spre piciorul stâng. Inspir. Vreau să ating cu buricele degetelor peretele și cobor. Simt în șolduri tensiune, mă opresc și cobor din umăr brațul. Și brațul drept sus. Umerii departe de urechi. Inspir, mă trage cineva de brațe, răsucesc, coapsele încordate, genunchi întinși. Inspir. Încă 2 respirații,
umerii departe de urechi, brațele alungite. Ultima. Și ne ridicăm. Coborâm brațul. Venim cu talpa dreaptă înainte. Îndoim genunchii, îndoim coatele și sărim. Apropiem. Și acum, dacă simțim tensiune în șolduri, perfect. O să mergem să detensionăm și lombarul. Mergem în marginea din spate a saltelei, coborâm pe un genunchi, apoi pe celălalt și bazinul pe călcâie. Avem grijă ca degetele mari înapoi să fie milimetric pe aceeași linie și dacă simțim genunchii, putem să rulăm salteaua, să facem o buclă și să ducem genunchii pe buclă, dacă simțim tensiune în genunchi. Coloana este perpendiculară pe sol, întrepătrundem degetele și presăm degetele mari împreună. Întoarcem palmele înainte și întindem coatele. Degetele mari presează împreună și înainte, iar degetele mici înapoi, coatele întinse, umerii departe de urechi. Inspir, ridic brațele și rămânem aici. Umerii, atenție, departe de urechi, dar coatele sunt întinse. Inspir, alungesc coloana. Expir, mențin ce am alungit. Inspir din nou, încă 1 milimetru, 1 centimetru, cât simt că pot să deschid. Expir, îl mențin întins. Încă 2 respirații. Inspir. Lungesc, lungesc, lungesc spre tavan și spre sol în același timp. Ultima. Și desprind brațele. Inspir. Expir, înclin ușor trunchiul înainte. Capul rămâne între brațe, iar bazinul pe călcâie. Inspir. Încă puțin cobor și simt că se desprind fesierii de pe călcâie. Opresc mișcarea și cobor din umeri brațele. Și acum cobor ca și când mă trage cineva de piept spre peretele din față, nu rotunjim spatele, tragem de umeri înapoi și coborâm lent, lent jos. Deschidem degetele de la palme, coatele întinse și coborâm pentru 5 respirații fruntea pe saltea. Relaxez abdomenul, inspir, lungesc coloana, coatele întinse, expir. Inspir, îmi imaginez că mă trage cineva de bazin înapoi și de creștetul capului înainte. Inspir, simt cum abdomenul se lipește de coapse, expir, relaxez. Încă 2 respirații, inspir. Ultima respirație, inspir, expir și încet ridicăm capul de pe saltea. Ridicăm ușor brațele, umerii departe de urechi și ducem degetele de la picioare în sol. Ridicăm bazinul, coatele rămân întinse și coborâm călcâiele spre sol. Umerii departe de urechi, gâtul relaxat, spatele alungit. Ne imaginăm că avem o bară pe spate și toate vertebrele noastre sunt lipite de acea bară. Călcâiele sunt ușor în exterior, se duc spre colțurile saltelei, iar coatele întinse. Și acum, inspir, ridic piciorul drept, sus, nu foarte, foarte sus, vrem să avem, dacă ne uităm la degetele de la piciorul drept, ele sunt orientate spre sol. Și facem un pas mare înainte cu piciorul drept. Dacă nu ajung cu talpa între palme și ajung aici, iau cu palma glezna și coborâm genunchiul stâng. Nu vrem să împingem sau să balansăm. Venim ușor cu palmele pe partea interioară, lăsăm greutatea trunchiului pe șolduri, o să simțim cum deschidem șoldurile. Putem să rămânem aici sau coborâm un cot și, dacă putem, celălalt cot. Dacă nu merge al doilea cot, rămân pe un cot, dacă nu merge primul cot, rămân sus. Important este să simt cum întind și deschid șoldurile.
și nu trebuie să forțăm. Umerii departe de urechi, abdomenul relaxat. Și respir. În momentul în care respir, relaxez abdomenul. Încă 2 respirații. Ultima. Ne ridicăm ușor pe palme, dacă am coborât, și ducem bazinul înapoi. Și acum, cu palma stângă, ducem piciorul drept pe partea cealaltă. Vârful este chiar la muchia saltelei și coborâm ușor genunchiul drept în față. Călcâiul drept ajunge exact lângă șold, iar piciorul stâng înapoi este întins, vârful întins. Venim cu buricele degetelor în față, exact cum am făcut mai devreme, pieptul este împins în față. O să simțim șoldul drept, o să simțim un pic tensiune în șoldul drept, înseamnă că este bine. Deschidem degetele de la palme, exact cum am făcut mai devreme, coatele întinse și coborâm fruntea pe saltea. În timp ce suntem jos, împingem șoldul stâng spre sol, iar șoldul drept îl împingem înapoi și o să simțim o tensiune în șoldul drept. Și încerc să relaxez musculatura, relaxez abdomenul, las greutatea trunchiului să-mi deschidă șoldul. Încă 2 respirații. Încet ridicăm capul, venim cu palmele lângă genunchi, palmele pe saltea, ducem degetele de la piciorul stâng în sol și ridicăm piciorul direct sus. Ne-a amorțit ușor șoldul drept, perfect, și coborâm piciorul drept jos. Coatele întinse, genunchi întinși. Și ridicăm piciorul stâng sus. Dacă ne uităm la talpa stângă, degetele de la piciorul stâng sunt orientate spre sol, iar călcâiul drept este împins spre sol. Și facem un pas mare înainte cu piciorul stâng, genunchiul drept pe sol. Împing ușor bazinul înainte și venim pe partea interioară a piciorului stâng. Putem să rămânem aici, menținem aici, coborâm un cot sau celălalt. Și las pur și simplu greutatea trunchiului să-mi deschidă șoldul. Nu vreau să forțez și mai ales nu balansez. Umerii departe de urechi. În momentul în care inspir, relaxez abdomenul și las cât mai mult greutatea trunchiului să-mi deschidă șoldul. Și este normal dacă simțim pe o parte că putem să coborâm mai mult decât pe cealaltă. Nu este nimic anormal. Cu siguranță ne folosim de o parte mai mult decât de cealaltă. Încă 2 respirații. Ne ridicăm ușor pe palme. Ducem bazinul înapoi și ducem talpa stângă pe muchia dreaptă a saltelei. Și împingem ușor genunchiul înainte, vârful întins și coborâm bazinul. Călcâiul ar trebui să fie exact lângă șold. Întindem vârful înapoi, buricele degetelor pe saltea, pieptul deschis și coborâm, împingând pieptul înainte. Și o să simțim tensiune în șoldul stâng. Este normal. Deschidem degetele de la palme, coborâm palmele pe saltea, pe sol, coatele întinse și coborâm fruntea pe saltea. Relaxăm abdomenul și acum ne concentrăm să împingem șoldul drept spre sol și șoldul stâng ușor înapoi. Și o să simțim o tensiune în șoldul stâng. Tensionând și apoi relaxând acest mușchi, un mușchi care este tensionat de obicei, piriformul, în momentul în care îl relaxăm, creăm flexibilitate și astfel
nu o să mai avem dureri de spate, de lombar. Și încet, încet ridicăm capul. Venim cu palmele lângă genunchi, palmele pe saltea, ducem degetele de la piciorul drept în sol, ridicăm bazinul și ducem direct piciorul stâng sus. Ne-a amorțit șoldul stâng? Perfect! Și coborâm piciorul stâng. Degetele de la picioare sunt în interior, călcâiele în exterior, întindem genunchii, întindem brațele și coborâm călcâiele spre sol. Și dacă ne aducem aminte, prima dată când am făcut această asană, cum simțeam partea posterioară a coapsei și cum simțim acum. Este posibil ca acum chiar să coborâm mai mult călcâiele. Sau este bine. Coborâm genunchii pe saltea, bazinul pe călcâie, brațele înapoi și coborâm ușor fruntea pe saltea și relaxăm. Relaxăm abdomenul, relaxăm gâtul și ne ridicăm, ducem palmele lângă genunchi, împingem în palme și ne ridicăm. Coborâm bazinul pe o parte, ducem picioarele înainte, pe centrul saltelei. Și acum, depărtăm picioarele, nu foarte, foarte mult, maxim 90 de grade. Îndoim genunchii și ridicăm vârfurile. Spatele, coloana perpendiculară pe sol și observăm dacă avem oasele bazinului egale, dacă presăm egal stânga-dreapta. Și acum, ținem pieptul sus, răsucim ușor spre partea stângă, partea dreaptă, împingem cu palmele în genunchi și rămânem în partea dreaptă. Coborâm buricele degetelor pe saltea, pieptul se duce spre degetele de la picioare și spre peretele din față. Și coborâm încet, încet, dar șoldul stâng împinge în sol. Nu ridicăm șoldul, împingem șoldul stâng în sol, iar pieptul deschis. Inspir. Umerii departe de urechi. Revenim încet, încet pe centru. Coloana perpendiculară pe sol și schimbăm în partea stângă. Umerii departe de urechi, vârfurile ridicate și coborâm, dar împingem șoldul drept în jos, nu-l lăsăm să se ridice. O să simțim răsucirea în coloană, pieptul deschis, pieptul se duce înainte și în sus în același timp, umerii înapoi și în jos. Trag de umeri înapoi și în jos și încet, încet revin și apropiem picioarele. Putem să avem genunchi îndoiți sau genunchi întinși. Dacă nu putem să păstrăm spatele drept, îndoim genunchii și facem același lucru. Buricele degetelor pe saltea, umerii înapoi și în jos, pieptul înainte și în sus. Și mergem încet, încet înainte cu buricele degetelor. O să începem să simțim partea posterioară a coapsei, o să simțim tensiune chiar și în spatele genunchiului. Încercăm să nu forțăm, să menținem în tensiune, dar să nu forțăm articulațiile. Și vârfurile trase, trase, trase. Inspir, pieptul înainte, umerii înapoi. Încă 3 respirații. 2 respirații, inspir, trag de umeri înapoi. Ultima. Și revenim încet. Acum, lipim tălpile. Ridicăm bazinul și ducem bazinul înainte spre călcâie. Cât mai mult, cât mai mult. Iar tălpile sunt lipite. Prindem degetele,
umerii departe de urechi și îndreptăm coloana. Și acum, ușor, presăm, mai mult lăsăm greutatea brațului pe genunchi, apoi cealaltă parte. Și dacă observăm un genunchi că este mai sus decât celălalt, înseamnă că șoldul pe partea respectivă, cum este la mine genunchiul drept, este un pic mai rigid. Este normal. Și trebuie să convingem mai mult o parte să se deschidă. Insistăm mai mult pe partea care este mai rigidă, dar nu împingem mai mult, ci insistăm puțin mai mult până le echilibrăm. Sau aproape le echilibrăm. Și menținem. Împingem ușor genunchii spre sol, pieptul spre tavan, umerii departe de urechi. O să simțim o ușoară tensiune în șolduri, este normal. Inspir, împing genunchii spre sol, creștetul capului spre tavan. Încă 2 respirații. Ultima. Și detensionăm. Acum, venim cu bazinul și mai mult în față, lăsăm tălpile să se deschidă, să se depărteze și încet, încet coborâm pe saltea. Și împingem cu podul palmei în coapsă. Împingem și detensionăm. Ridicăm ușor genunchii, întindem un picior, apoi celălalt, călcâiele sunt în interior, vârfurile în exterior, întindem un braț, celălalt, iar palmele întoarse spre tavan. Și încercăm să ne așezăm până când simțim coloana relaxată, șoldurile relaxate și putem să închidem ochii. Observăm corpul. Relaxăm degetele de la picioare. Relaxăm tălpile. Relaxăm gambele. Relaxăm coapsele. Relaxăm bazinul. Relaxăm abdomenul. Relaxăm pieptul. Relaxăm spatele. Relaxăm creștetul capului. Mușchii feței. Relaxăm gâtul. Umerii. Brațele. Palmele. Și
și degetele. Și fără să ne grăbim, ne întoarcem pe partea dreaptă. Rămânem câteva respirații aici. Putem să păstrăm ochii închiși. Și fără să ne grăbim, ne ridicăm ușor pe saltea. Încrucișăm picioarele și întoarcem palmele spre tavan. Rămânem câteva respirații aici. Apropiem palmele, le încălzim. Ducem ușor palmele peste ochi. Ridicăm ușor spre frunte. Creștetul capului. Coborâm pe ceafă, umeri, trunchi, coapse, genunchi, gambe, tălpi, degete. Palmele lipite. Namaste.